Și acum să testăm partea de baterie externă, dacă are și așa ceva. Bun, am pus OTG, pac, cablu USB, telefonul are 60% baterie, merge, se încarcă și îmi scrie că pot să accesez fișierele de pe Redmi. Deci acum putem să intrăm și în celălalt telefon, cumva putem folosi și aplicațiile de pe celălalt telefon și astfel putem transfera poate chiar și aplicațiile de pe acest telefon. Așadar nu o să mai ai nevoie de baterie externă dacă vrei să mai încarci și altceva, este bun și pe asta. Să vedem și căștile acum dacă funcționează. Anterior am scris pe telefon ceea ce am de spus ca să nu ratez ceva din experiența avută în ultimele zile. Acum facem test de boxe la maxim, dar căștile nu merg, nu înțeleg de ce. Trebuia să împing mai tare. Intră foarte greu aici, trebuie să împingi tare. Wow, nu e la maxim și acum dăm la maxim. Nu pot să zic că neapărat îmi sparge timpanele, dar e destul de tare, destul de clar și basul foarte, foarte mare. Asemănător cum se aude și pe Xiaomi de altfel și se aude foarte bine, e bine pe partea de căști, iar pe partea de difuzor acum o să avem ocazie să vă mai arăt o dată. Maxim. Auziți? E mai încet. E mai tare. Mai tare. Și acum e cumva egal stereo. Încet. Mai tare. Deci ăsta este acel minus. Și acum să rulăm jocurile. Am pus Fortnite, Asphalt și toate cele. Fortnite. O să le rulăm fără sonor ca să nu avem probleme cu copyright. Deci Fortnite nu îl suportă, deși are mod jocuri. Are 4 GB de RAM, parcă era octa-core. Problema e că menține conectate tot timpul în funcțiune acele core-uri. Deci Fortnite Nexa și vedem și temperatura 47 de grade și bateria 17. Cum am deschis jocurile, cum s-a încălzit. Asphalt 9. V-ați dat seama ce fain e să te joci așa cu sunet, dar nu pot să las că mă dau jos YouTube. Bun, hai să începem. Vedeți că se mișcă destul de bine.
Și am terminat pe primul loc. Și am dezactivat modul de jocuri și pornim următorul joc. Deja am consumat 1% baterie. Mai rulează și Fortnite. Dacă vedeți aici, rulează și Fortnite. PUBG sau PUBG sau cum se numește. Noi mai punem modul de jocuri. 47 de grade. Nu știu eu să mă joc, dar așa fuge. Și cam așa se mișcă. Uite, poc. Se așează pe jos, pe burtă. Hop. Ia. Stai că se mută asta. Deci cu pumnul. Pac, pac. Vedeți că merge foarte, foarte bine. Mai departe. Și avem 47 de grade. Free Fire. PUBG este pe modul mediu de detaliere a graficii, pentru că altfel nu ar funcționa. Start game. Hai să alergăm de unde la. Alergăm de nebun. Deci merge și ăsta, dar nu știu să mă joc. Merge foarte bine, după cum ați văzut. Last Day on Earth. Ultima zi pe pământ. Nu este astăzi, dar așa se traduce jocul. Da. Last Day on Earth. Trebuie să fugim pe aici, dăm și săpăm. Hartă. Și acum cum închidem de aici? Close. Punem mâna. Căutăm. Luăm cuțite. Echipament. Keep. Use. Apă. Use. Take all. Gata! Următorul. Gata! Fugim și după aia. Ce tare! Deci vedeți că merge și jocul ăsta și jocurile în general majoritatea merg. Tot 47%. Când e mai cald în încăpere și am mai consumat 1% baterie, sunt în fundal de asemenea. Când e mai cald în încăpere, urcă la 60-65% când te joci. Și voiam să vă mai arăt partea de cameră foto.